Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la o emisiune a Orei de Psihologie. Astăzi vom avea ca invitați doi colegi cu care am fost la Hamburg, unde ne-am desfășurat activitatea academică în lunile noiembrie, decembrie și ianuarie. Așadar, i-am ca invitați pe domnul conferențiar Peter Olach și pe domnul dr. Adrian Mureșan, cu care vom discuta procesele psihologice implicate în învățare, așa cum am prezentat anterior, legate de predarea noastră de la Hamburg. Bine ați venit! Bine te-am găsit! Mulțumim pentru invitație! Cu mare drag! Ok, acum haideți să începem așa într-o notă mai relaxată și aș dori să știu care sunt impresiile voastre legate de procesul de predare după ce ne-am întors din Hamburg. A fost interesant, un pic diferit față de experiența de acasă. Ca la orice început de drum, au fost multe situații noi la care au trebuit să ne adaptăm. Corect. Unele au fost provocări, altele au fost surprize plăcute. Ca notă generală, mi-a plăcut foarte mult. Ok, mulțumesc, Adi. În ce privește predatul fizicii către studenții de la medicină, prima barieră psihologică, ca să zic așa, este dacă oricine poate sau nu poate să învețe fizica. Credința mea personală este că fizica poate fi învățată de către orice om și factorul esențial care prezice succesul în învățarea fizicii este interesul și timpul și energia acordată acestui subiect. Și probabil este adevărat și despre cântat la vioară sau alte activități umane. Acum, ca să-ți faci o idee despre challenge-urile și provocările care le poți avea când predai fizica, vreau să împărtășesc cu voi o mică glumă care întâmplător e inventată chiar de mine. Bineînțeles, începe cu un fizician și un psiholog într-un bar. Și fizicianul bea și el ceva foarte abătut, psihologul bineînțeles că și-a dat seama că asta e meseria lui, îl vede pe fizician: dom'le, ce s-a întâmplat cu tine, de ce ești așa de trist? Zice fizicianul: știi cum e, eu întotdeauna când mă duc la o petrecere, când mă întâlnesc cu oameni necunoscuți, mă prezint, le zic sunt fizician și toată lumea zice: fizician, vai, nu mi-a plăcut fizica în liceu, nu pot să învăț fizică, nu cunosc fizica. Pe de altă parte, da, și stă psihologul, se gândește puțin, zice: măi, ce chestie, mie niciodată nu mi se întâmplă așa ceva, să zic că sunt psiholog și lumea să-mi spună urăsc oamenii, nu înțeleg oamenii, nu-mi plac oamenii. Așa că primul pas este eliminarea acestei bariere mentale, dacă vorbim despre procesul de învățare. Ok, atunci ar trebui să, eu cel puțin ca psiholog, mă simt onorat și privilegiat, pentru că oamenii cumva sunt bucuroși atunci când întâlnesc un psiholog. În același timp, nu cred că de fapt toată lumea urăște fizica, mergând de la glumă către o chestie serioasă. Dar apropo de chestia asta, știi că de fapt toată lumea se pricepe, așa cum există o vorbă la nivelul simțului comun, la fotbal, politică și psihologie, da? Ok. Și atunci haideți să mergem un pic către partea academică, științifică. Dacă ar fi să vă gândiți puțin la curiculă, la ceea ce ați făcut voi și cum ați predat de fapt, care ar fi elementele de noutate în ceea ce privește Hamburgul, la informatică, la biofizică, la psihologie, după care o să discute de partea asta? Da, la informatică e interesant, trebuie să cadrăm discuția în contextul, să zic așa, al erei, contextul istoric al erei în care trăim. Deci tehnologizarea, digitizarea au pătruns în toate domeniile activității umane și prin excelență, domeniul sănătății, domeniul medical are un foarte mare potențial în direcția asta. Au început deja automatizarea la tot felul de procese, se folosește inteligența artificială, se folosesc instrumente digitale, încă se așteaptă un boom mare care inevitabil va veni și atunci oarecum se va schimba paradigma. Suntem noi pregătiți ca indivizi pentru partea asta de digitalizare, adică informația nu e cumva așa ca un fel de avalanșă care vine peste noi, încât uneori ne este foarte dificil să selectăm ceea ce este important și ceea ce este mai puțin important? Asta e bună întrebare și asta e în domeniul vostru al psihologiei. Corect. Este și se simte deja.
câțiva zeci de ani am sărit de la un anumit volum de informație pe care orice individ îl procesa într-o anumită zi la o creștere, nu știu, exponențială, cred că nu exagerez dacă zic așa. Deci mecanismele de filtrare și mecanismele de direcționare a atenției vor trebui să se adapteze. Și viitorul ne va spune cât de bine se va adapta creierul uman, care are o plasticitate deosebită, dar încă nu a fost supus la asemenea teste, la asemenea probe. Corect. Și ce probleme vor apărea. Pe de altă parte sunt și beneficii. Adică oameni specialiști, să zicem în domeniul medicinei, pot face mult mai multe și lucruri mult mai însemnate cu ajutorul tehnologiei decât fără. Și atunci ideea ar fi pentru studenții de astăzi care vor fi medici peste, să zicem, medici rezidenți peste 6 ani și își termină rezidențiatul peste încă 4 ani, deci plus minus cam 10 ani de acum încolo, ei ar trebui de pe acum să fie cel puțin alfabetizați în domeniul tehnologiei, adică să știe în mare care sunt tehnologiile care există, în principiu cum funcționează, fără a intra în detalii, pentru că ei se pregătesc să fie medici, nu să fie informaticieni, dar ar trebui să aibă imagine de ansamblu și ar trebui să știe care sunt trendurile de viitor, care se pot vedea acum. Corect. După care îi lăsăm în lume și va fi responsabilitatea lor să se țină up-to-date, să se documenteze și să urmărească trendurile care vor fi de interes pe specialitatea pe care și-o aleg. Corect. În mod cert, activitatea profesională într-un spital peste 10 ani va fi foarte diferită de ce se întâmplă acum din punct de vedere al tehnologiei. Ok. Și atunci mergem puțin către partea de biofizică, pentru că ajungând la spital e foarte important ca studenții să înțeleagă de fapt anumite principii ale biofizicii, începând de la partea de anestezie și terminând cu partea de mecanică, dacă vrei. Și atunci, care este opinia ta? Cât este de importantă biofizica în câmpul medical? Eu cred că biofizica și fizica în general este foarte importantă, atât în câmpul medical, cât și în orice altă activitate umană care se bazează pe tehnică. Practic, avansurile medicinei sunt susținute de avansurile biochimiei, a fizicii și a biologiei. Nu poți face medicină dacă nu ai aceste trei elemente ale științelor empirice. Ok. Și atunci, în biofizică, dacă deschizi o carte de biofizică la întâmplare, dacă deschizi 5, vei vedea că toate cele 5 sunt diferite, de fapt, pentru că este o știință atât de heterogenă și se focalizează pe așa de multe aspecte. Unele cărți de biofizică conțin, de exemplu, doar despre biomembrane, au informații numai despre biomembrane. Altele cărți de biofizică discută doar despre mușchi sau doar despre sistemul nervos. Și acum, noi ce încercăm să facem la biofizică? Noi încercăm să le dăm studenților metodele de a aborda orice problemă li se aruncă în față cu anumite tehnici. Deci ei să nu aibă frică de nimic, practic. Un element foarte important este analiza dimensională, care te lasă ori să deduci formule, ori să identifici ce este o anumită mărime fizică în funcție de dimensiunile pe care le are, metru, kilogram și combinații de unități din sistemul internațional de unități. Asta mi se pare este o metodă foarte, foarte puternică și se pot face foarte multe lucruri cu ea. Chiar acum câteva zile eram într-o diverta și am văzut un manual de chirurgie și erau foarte mulți parametri care erau măsurați pe lângă presiunea arterială și aveau tot felul de unități, dynes pe centimetru pătrat, metru la nu știu ce, la cub și așa mai departe. Deci în momentul în care știi fizică în general și biofizică în particular, tu poți să îți dai seama ce măsoară fiecare acel parametru. Apoi, bineînțeles, tot ce se referă la curgerea sângelui în vase, la respirație, la difuzie, la capacitatea oricărei ființe vii de a fi un termostat. Este biofizică. Și trebuie înțelese la un nivel foarte fundamental și la un nivel foarte activ, nu ca să zic așa... Dinamic. Da, văzute. Trebuie la un model dinamic. Și din această cauză consider eu personal că rezolvatul de probleme este metoda numărul 1
ca să te asiguri că ei au înțeles ce au făcut. Deci, practic, ei trebuie să învețe să rezolve probleme, chiar dacă sunt niște probleme foarte simple, cu o singură formulă, trebuie să știe cum să le facă. Pentru că nu știi niciodată într-un spital sau în ce mediu vor fi, când vor trebui să ia o decizie rapidă, fără să se bazeze pe altceva. Și extrapolând, de fapt, toată povestea asta și mergând între partea de psihologie, rezolvarea de probleme, indiferent că vorbim despre informatică, că vorbim despre biofizică sau biochimie, îi ajută pe studenți să reușească să perceapă și să privească cumva anumite cazuri dintr-o perspectivă rațională. Adică este clar că în momentul în care ești chirurg, partea rațională este cea determinantă și nu partea emoțională ca atunci când ești psihiatru sau psiholog. Deci, cu alte cuvinte, acest tip de gândire axat pe rezolvarea de probleme îi poate ajuta pe ei, dacă bine am înțeles, să rezolve mult mai ușor anumite cazuri clinice, având o perspectivă rațională. Ok? Da, este foarte corect ce ai menționat și acum, ascultându-te, practic și munca unui medic seamănă foarte mult cu munca de cercetare științifică și cu munca de găsire a unei teorii valabile în științele experimentale. Și aici spun fizică, chimie, biologie. Și anume, tu emiți o ipoteză falsificabilă și probabilă, trebuie să fie și probabilă, iar apoi faci diferite teste ca să confirmi această ipoteză. Asta este munca de fizician, chimist, biolog. Și după cum vedem, este exact același lucru care îl face un medic. Vine cineva cu niște simptome, nu? Și medicul emite o ipoteză, un diagnostic prezumtiv. Iar apoi face teste și confirmă sau infirmă acest diagnostic. Deci până și să înveți pe studenții mediciniști metoda științifică este foarte important da. în munca lor de viitor. Ok. Acum, psihologia medicală e clar. Noi cel puțin am lucrat cu studenții la psihologie medicală împreună cu colegul meu Răzvan Predatu pe partea legată de înțelegerea unor probleme psihologice, abordarea pacientului cu probleme psihologice, comunicarea cu el, culegerea informațiilor și așa mai departe. Și bineînțeles, fiind vorba despre o interacțiune umană care a fost extrem de efervescentă, am legat și o conexiune cu acești studenți care a fost un pic mai puternică. Deci am avut o bună relație colaborativă, încât la LP-uri toată lumea lucra, era o atmosferă extrem de productivă, ca să zic așa. Cum a fost la voi? Legat de relații și legat de LP-uri, de felul în care v-ați structurat LP-urile? Din punctul ăsta de vedere, să predai informatică sau să transmiți informații legate de tehnologie e un pic mai sec, ca și conținut. Și atunci a fost o provocare, crearea de punți interumane între cadrul didactic, care e la catedră, și 100 de studenți care sunt în sală la curs. E mai ușor la lucrări practice, unde ai 20 și ceva de studenți în sală, începi să comunici direct, personal și așa mai departe. S-a adăugat la provocare heterogenitatea background-ului studenților. Deci unii, puțini, ce drept, vin cu background tehnic, tehnologic, sunt mai activi la curs pentru că informația le este familiară. Alții sunt, să zic așa, toți au contact cu tehnologia, alții sunt utilizatori de diverse nivele ale tehnologiei și, din nou, un număr mic au oarecare reținere față de tehnologie. Și atunci trebuie adaptat discursul astfel încât cumva să îi angajezi pe toți. Și am folosit tot arsenalul pe care îl aveam ca și tehnici didactice, ținând cont de particularitățile generației lor, am folosit foarte mult multimedia, filme, discuții pe marginea filmelor. O particularitate interesantă este că toți vin cu device-uri la ei și, practic, o cerință interesantă a fost ei să primească prezentările în format PDF cu o zi înainte, pentru că și le anotează direct pe device. Și aici trebuie să recunosc că eram în urmă. Așa că între timp mi-am luat și un device și am învățat cum e cu anotarea. A fost o experiență foarte bună, productivă. Da, productivă. Trebuie să fim la zi. Le-am cerut un feedback la final, se pare că le-a plăcut stilul. Mai puțin formal.
dar în care totuși trebuiau inserate cunoștințele pe care voiam să le transmitem. Ceea ce este foarte interesant este faptul că tu ai primit feedback, adică te-mi amintesc că ai folosit un program pentru a primi feedback la care i-au răspuns cumva de pe device. Da, sunt, apropo de device-uri, dacă Exact. ei tot au device-urile la ei, sunt tot felul de programele gratuite prin care poți să configurezi, să zic, un mic set de întrebări pe care îl proiectezi pe ecran, pe ecranul din fața lor și ei se loghează foarte simplu cu un cod care e proiectat pe ecran și pot să răspundă. Le apare o interfață pe telefon, tabletă, laptop, Super. depinde, și pot să răspundă live. Sau poți să dea răspunsuri libere. Le pui o întrebare de genul: descrieți în 2 cuvinte experiența voastră sau ce credeți că ar putea fi îmbunătățit, și ei dau răspunsuri libere. Și softul îți creează un nor așa de expresii și expresiile care se repetă mai mult devin mai centrale și au o dimensiune mai mare. Deci cumva foarte interesant. Da, nu e un feedback standardizat, deci nu poți face măsurători pe el, dar îți dă o impresie generală, așa, cam care a fost reacția, care a fost experiența studenților. Super, ok. Adi, la tine cum a fost? Legat de feedback și de laborator. Legat de feedback, vezi, dacă vorbeam înainte, aș fi cerut feedback-ul electronic, pentru că eu l-am cerut pe foaie de hârtie și am întrebat 4 întrebări. 1. Dacă poți să dai o notă acestui curs de la 1 la 10, care ar fi nota? A doua întrebare, ce ți-a plăcut? A treia întrebare, ce nu ți-a plăcut? Și a patra, dacă ai sugestii pentru viitor. Și ca și la note, în ce privește notele, feedback-ul a fost destul de scăzut. Deci am avut note undeva între 2 și 7, n-am făcut ca să zic așa, o histogramă, dar în general probabil pe undeva pe la 4-5 ar fi într-o scală de 1 la 10. Ce mi s-a părut foarte interesant este că studenții, în marea lor majoritate, au apreciat rezolvatul de probleme. Deci exact elementul care, să spun așa, i-a speriat la început, că nu erau obișnuiți cu ideea că va fi examen de rezolvat de probleme și cum noi nu avem seminarii, avem doar laboratoare. Da. În timpul cursurilor, câteodată un curs era poate o oră teorie, o oră rezolvat de probleme. Și pot să spun că la început, când am început acest experiment cu rezolvatul de probleme, cam 70% stăteau cu mâinile încrucișate și nici măcar nu puneau mâna pe pix. Pe la sfârșit, 70% scriau foarte mult și doar puțini erau cu mâinile încrucișate. Deci s-a văzut să zic așa, o schimbare de comportament, ceea ce m-a bucurat foarte mult. Și în feedback-ul respectiv am văzut că foarte mulți dintre ei au apreciat rezolvatul de probleme. În timpul laboratoarelor, numai laboratorul poate deveni din nou, dacă tu dai exact formula, dacă dai tot, poate deveni o acțiune mecanică. Și în timpul laboratoarelor i-am provocat prin diferite metode. De exemplu, la început le ofeream puncte la nota finală și le-am și acordat. Am spus, uite, aici cine îmi deduce formula asta are un punct în plus la nota finală, nu la laborator. Și bineînțeles că sub acest impuls au fost foarte mulți care au început să deducă formulele, ceea ce din nou m-a bucurat. Bineînțeles că studentul care a dedus cele mai multe formule a fost și studentul care a luat 10 în nota finală, unul dintre cei 3 studenți, că am avut 3 de 10, deci el până la urmă nu a avut nevoie de aceste puncte în plus, dar în general am încercat să scot din cochilie, ca să zic așa, să scot din carapace, ca să deducă și să fie un proces activ, cât mai activ. Ok. Bun, asta sună foarte bine și apropo de feedback-uri, vedeți, e și o chestie psihologică aici. Pe a folosit cumva tehnologia ca să își obțină feedback-urile, tu ai folosit o chestie structurală, iar feedback-ul meu la final a fost face-to-face, o discuție de aproape 30 de minute cu 2 dintre reprezentanții studenților care mi-au zis asta ne-a plăcut, asta trebuie îmbunătățit, asta credem noi și așa mai departe. Deci, cu alte cuvinte, particularitățile noastre profesionale se regăsesc cumva și în procesul de predare și de solicitarea feedback-ului până la urmă. Ok, acum vreau să mergem un pic către partea de, haideți să spunem așa, internaționalizare. Cât de actuală este curicula voastră? Pentru că vreau să discutăm un pic de aceste lucruri. Adică, dacă ar fi să facem o comparație între ceea ce am predat noi la Hamburg și ceea ce se predă în universitățile din vest sau din Statele Unite, cât de mari sunt asemănările și cât de mari sunt diferențele? Interesantă mențiunea Statele Unite. Pentru a
reconfigura curicula și a o aduce la zi, am căutat material, practic, și încercam să găsesc. Deci scopul meu a fost să acopăr cât mai multe arii ale tehnologiei aplicate în medicină, fără a intra în detalii. Dar ca și lățime să fie banda cât mai largă, pentru ca ei să poată după aceea să se specializeze mai târziu în funcție de direcția pe care o ia. Și am tot căutat materiale. Cărți, un fel de, ce să zic, termenul clasic ar fi monografie. Nu se mai folosește acum cu tehnologia, dar... Și am găsit cărți din Statele Unite, din Europa, de tot felul de editori. Majoritatea se specializează pe domeniul pe care autorul principal e specializat sau cunoaște mai bine. Și într-un târziu am găsit o carte editată în Statele Unite, care are un editor și 12 sau 13 autori, și care acoperă capitol cu capitol destul de multe arii ale tehnologiei aplicate în medicină. Și cartea asta este reeditată odată la 2 ani. Deci, practic, acum am lucrat pe versiunea 2018. Deci foarte nou. Deci, la anul, probabil, va fi reeditată din nou. Și m-am bucurat să găsesc o asemenea colecție de capitole, practic. Și asta am extins-o, sigur, cu anumite informații de bază, pentru că pornea de la un nivel în sus cartea, au trebuit să construiesc bazele, după care e o sarcină a cadrului didactic pe partea de tehnologie să caute materiale la zi despre tehnologie, atractive dacă se poate, deci am vizionat filme pe YouTube, un număr însemnat de ore și le-am făcut o selecție. Deci, din punctul meu de vedere, materialul, așa cum a fost predat la Hamburg, este actual la zi. În raport cu toate criteriile internaționale? În raport cu criteriile internaționale. Sigur că va trebui actualizat an de an. Nu semnificativ, dar 10-15% apar chestii noi sau se mai dezvoltă anumite, ce acum spun că este o tendință de viitor, s-ar putea la anul deja să fie o realitate sau peste 2 ani. Deci, în domeniul tehnologiei, dinamica este foarte vie, rapid, foarte rapidă. Corect. Mersi. Adi. Foarte interesant ce povestești, Peti, pentru că și în biofizică experiența e similară. După cum am spus, dacă iei 5 cărți de biofizică, vor fi destul de diferite unele de altele. Și cum universitățile americane, de exemplu, sunt în primul rând instituții de cercetare, atunci profesorul va ține un curs foarte axat pe domeniul lui de cercetare. Așa se întâmplă cel mai des. Dacă ne uităm la educația de medicină din Statele Unite, cunoaștem că acolo intri la medicină după ce ai luat diploma de licență și în timpul acestei diplome de licență ești obligat să iei un curs de fizică cu laborator, un curs de biologie cu laborator, un curs de chimie cu laborator. Și așa că noi, în sistemul nostru Bologna, noi avem nevoie să facem, ca să zic așa, o combinație liniară între un fel de fizică de facultate și fizică, biofizică aplicată direct în medicină. Deci trebuie să acoperim aceste două elemente. Dacă te uiți într-o universitate americană, de exemplu, și vrei să vezi departamentul de biofizică la University of Chicago, de exemplu, vei găsi doar chimie, fizică și IT, computer science, biologie. Deci biofizica se face, este practic la interfața între aceste științe empirice. Știm că până în secolul XIX nici nu exista diferență fizică, biologie, chimie. Toți erau oameni de știință. Cred că și cuvântul fizician e foarte nou. Și atunci noi trebuie să selectăm din toate aceste surse un conținut apropiat atât unui viitor medic, cât și unui grup de studenți, așa cum îi ai, poate mai heterogen, poate mai omogen, depinde cum vor fi. Și, deci, practic, ce am încercat eu în această activitate, odată să le dau bazele fizicii. Deci dacă din discuțiile mele cu studenții am observat că nu știu ce e oscilator armonic sau o undă, bineînțeles, tu ca să predai ochiul, urechea
niște instrumente care detectează unde electromagnetice și unde mecanice, atunci trebuie să le explici și ce sunt undele, că altfel n-ai făcut nimic. Așa că, într-un fel, eu am folosit 3 cărți de biofizică care mi-au plăcut și încă 3 cărți de fizică, dar bineînțeles că din acele 3 cărți de fizică am selectat anumite capitole care se potrivesc cursului nostru. Și cărțile de fizică sunt niște cărți în format electronic care bănuiesc, adică nu bănuiesc, sunt mai mult ca sigur, sunt folosite în Statele Unite pentru primeți. Ok. Bun, acum, gândindu-mă de fapt la curicula noastră, noi am avut o curiculă, să spunem așa, experimentală, în sensul în care aș vrea să le mulțumesc unor oameni care m-au ajutat să elaborez această curiculă. În primul rând, domnului profesor Neil David, prin, să spun așa, acknowledgement-ul lui legat de tot ceea ce înseamnă evidence-based psychology, dar și unor colegi din Statele Unite, cum ar fi Adrian Rus, Wesley Lee și Josie Gawa, care au contribuit cumva prin sfaturile lor și uneori chiar prin materialele pe care mi le-au trimis la elaborarea curiculei noastre legate de psihologia medicală. Și cred că, de fapt, asta e foarte important. Studenții au simțit că e ceva nou, că se potrivește cumva cu realitatea zilelor noastre, această curiculă, că acoperă cumva toate nevoile unui medic în privința psihologiei medicale, iar feedback-urile până la urmă au fost pe măsură. Și, nu în ultimul rând, vreau să-i mulțumesc lui Erzan Predatu, pe care voi îl cunoașteți, care a fost alături de mine și împreună cu care am susținut LP-urile la Hamburg. Ok, acum suntem la final, vremea zbură foarte repede alături de voi și vreau să-mi spuneți care sunt expectanțele voastre. Știu că în noiembrie ne vom întoarce din nou la Hamburg, în aceeași formulă. Care sunt expectanțele, așteptările voastre? Ce veți face diferit? Ce veți face altcumva? Sau poate ce veți menține în privința disciplinelor voastre? Va fi anul 2, ceea ce înseamnă campus mai plin. Acum, fiind la început de drum, era o singură serie de studenți. Anul întâi, 110, 115 aproximativ, vor mai fi încă o dată pe atâta. Deci, una din expectanțe este să simțim un pic mai vibrantă atmosfera acolo. Ok. Ceea ce va fi bine și asta va crește an de an. Corect. Okay. Și sigur, vedem, eu mi-am propus niște mici modificări la curiculă, mici updatări la curs, poate niște mici reașezări la partea de lucrări practice, unde încercăm să introducem tot felul de activități care nu doar să le dea bazele folosirii calculatoarelor, ci un pic să le arate și cam cum arată utilizarea diverselor platforme software sau diverselor module în context medical, în spital, gen un electronic health record sau imagistică și așa mai departe. Și altfel optimist. Ok. Adi. Așteptările mele este să văd cât mai mulți studenți entuziaști și care au pus multă energie în învățatul fizicii și a biofizicii. Am avut un procent de studenți, nu voi spune care e procentul, dar am avut un procent însemnat de studenți care, cu toate că nu au... se vedea din felul în care, nu știu, scriau sau întrebările care le puneau, că nu au avut contact foarte mult cu fizica înainte și până la urmă, până la sfârșitul cursului, au reușit să se descurce foarte bine în examen. Și acești studenți m-au bucurat foarte mult. Deci chiar am avut o mare satisfacție să văd că de la îngrijorarea inițială au ajuns la un mare succes personal, cred eu. Și aș dori să avem cât mai mulți studenți ambițioși de acest gen, nu neapărat să știe fizică, dar să fie ambițioși. Ce voi îmbunătăți? În primul rând, anul viitor voi avea o mostră de examen. Ceea ce pentru ei este foarte important, că am primit întrebarea asta foarte des, cam cum va arăta examenul și nu știa nimeni. Dar acum pot să le arăt de la bun început. Uitați, dragilor, așa a arătat examenul anul trecut și cam la așa ceva vă puteți aștepta. Pentru că, ca să ne întoarcem din nou la procesul învățării, cred că ce putem face în predarea fizicii sau ce pot face este ceea ce se numește expectation management, managementul așteptărilor.
Deci, odată, cum am sugerat, foarte mult din curicula s-a schimbat din mers, pentru că a fost un proces de feedback foarte rapid, am văzut, de adaptare. Dar acum vom porni de la această curiculă adaptată și nu va mai trebui să facem schimbări. Deci eu voi putea de anul viitor să pornesc cu ceva mult mai potrivit lor și să le spun mult mai mult în linii mari, uitați, cam acestea vor fi subiectele și cam acestea vor fi subiectele și de examen. Ceea ce cred că va dispersa foarte mult nivel de îngrijorare care poate a existat anul acesta, mai ales că fizica nu e, să zic așa, o materie clasică care se învață în programele de medicină. E un pic diferită de alte materii din medicină. Ok. Păi, eu vă mulțumesc pentru prezența voastră în această seară în studio. Sper să ne revedem și cu siguranță ne vom revedea anul viitor cu alte impresii legate de Hamburg și cu aceste procese psihologice implicate în învățare, într-un nou context, fiind vorba de anul 2. Și atunci vă doresc mult succes în tot ceea ce faceți și să ne revedem cu bine. Mulțumim pentru invitație. Cu mare drag. Doamnelor și domnilor, aceasta a fost emisiunea Ora de Psihologie în această seară. Să ne revedem cu bine săptămâna viitoare. La revedere!